Vă doriți o agricultură eficientă, fără a ține cont de temperatura aerului sau umiditatea solului? Răspunsul la această întrebare și-l caută fiecare agricultor. Soluția este îngrășământul antistres, un îngrășământ complex pe bază de fosfor și potasiu care contribuie la creșterea optimală a plantelor în diferite condiții climaterice. Totodată, îngrășământul contribuie la o germinare și răsărire eficientă a semințelor, nutriind plantele în condiții de stres, protejându-le de îngheț sau arșiță. Iată ce mai conține îngrășământul: monofosfat de potasiu, humat de sodiu și caliu, aminoacizi, acizi grași, enzime și lipide. Mai pe scurt, acest îngrășământ conține tot spectrul de elemente nutritive necesare pentru creșterea și dezvoltarea optimală a unei plante. Pentru detalii, contactați-ne la telefonul de mai jos.